bine găsit la o nouă întâlnire, să zic așa, cu Rost. Nu am mai făcut o lansare de carte de vreo 2-3 luni în numele Rostului. Am făcut alte evenimente. Văd că în public deja sunt figuri care ne-au devenit prieteni pe baza acestor evenimente întâmplate la Vulturi. Am să vă spun câteva cuvinte și în calitate de gazdă și în calitate, mai ales în calitate de editor al cărții pe care o prezentăm astăzi, pentru a vă introduce în subiectul cărții și puțin și în culisele ei, după care o să îi rog să completeze cu informații și interpretări specifice, aș putea spune, teologice, pe prietenii noștri Paul Grigoriu și Mihail Neacu, care au rostul lor în această întreprindere. Despre carte. După știința mea, cartea asta este unica în limba română pe un subiect foarte interesant din punct de vedere al creștinului care este interesat și de problemele ecologice. De obicei, omul de dreapta se ferește să se implice în dezbaterele pe teme ecologice, pentru că ecologia a fost cumva și încă mai este la nivel planetar monopol al stângii. Este tratată cu mijloacele stângii, cu retorica stângii și cu coreografia stângii stradală. Ei, în condițiile astea, oamenii de dreapta fie au stat în afara problematicii, fie au avut doar niște accente de pus, iar atunci când s-au manifestat într-o chestiune de interes asupra mediului, au avut foarte mare grijă să se delimiteze de ideologia stângii și să abordeze cumva din perspectiva capitalistă problema ecologică. Ei, autorii cărții de față, părintele Michael Butler și profesorul Andrew Morris, ne oferă o serie de argumente teologice, dar nu numai, după cum veți vedea, dar în principal teologice, pentru o atitudine de dreapta, pentru că suntem într-un loc al dreptei, și zic eu, și al viitorilor drepți, în chestiune de interes pe zona asta ecologică, a mediului. În esență, despre ce e vorba în carte? Am și redat în prefață un pasaj care spune cam așa, că raportarea unui creștin, în principal, și sigur că și a unui de dreapta care este religios prin excelență, de aici la Meridian Românesc, creștin, față de mediu, trebuie să fie bazată pe învățătura creștină. Adică, domnule, nu arunc gunoaie în apă, pentru că nu arunc nici gunoaie în biserică. De ce nu arunc gunoaie în niciunul dintre locurile astea? Pentru că acolo este prezent Dumnezeu. Dumnezeu este prezent pretutindeni și în toată creația. Și dacă văd lucrurile așa, atunci asigur că nu mă apuc să fac mizerie în creația lui Dumnezeu. Pe de altă parte, autorii ne atrag atenția și asupra ispitei de a considera că nu avem voie să ne atingem deloc de creație. Și ne spun, domnule, în biserică nu ai voie să faci mizerie, dar poți să arzi tămâie. Deci, cu măsură, poți să intervii asupra naturii, chiar în scop economic, industrial, fără ca să strici nici creația și nici rosturile ei. Cam asta e, după părerea mea, teza principală a cărții și mi se pare o abordare lipsită și de patimă
și de excese. Adică e o abordare echilibrată, bine fundamentată și care ne scutește de orice fel de dileme. Dom'le, am voie să manifest pentru Roșia Montană sau nu? Păi, te gândești cum te raportezi la Roșia Montană? Ce se întâmplă acolo? În ce măsură se intervine asupra creației lui Dumnezeu? Păi, frate, este desființată creația lui Dumnezeu acolo. Bun, atunci trebuie să protestezi. Lucrurile sunt simple. Bun, până la această carte au fost oameni de dreapta care au manifestat în stradă, că tot pomenisem de Roșia Montană, și împotriva proiectului de exploatare cu ceanuri de la Roșia Montană și împotriva exploatării gazelor de șist prin metoda fracturării hidraulice. Unii dintre ei au exprimat această opoziție și cu argumente teologice sau, mă rog, izvorâte dintr-o gândire creștină, dar mai puțin. În general, bătălia s-a dus pe domeniul ăsta social, economic și politic. Bun, s-au făcut și excese de la... Nu ne vindem țara, las că o dăm pe de gratis și pe gratis. Nu insist asupra conținutului cărții pentru că aș risca să-i las fără obiect munce pe ceilalți vorbitori. O să mă opresc aici cu discursul despre conținut, dar aș mai vrea să mai spun câteva lucruri legate de apariția cărții. Cartea asta este rod al unui început de colaborare dintre Asociația Rost și Institutul Acton din Statele Unite. Colaborare începută prin mijlocirea lui Corneliu Berari de la Institutul Republican și, mă rog, indirect, dar cu aportul clar și al lui Mihail Neamțu, care reprezintă aici, nu partidul, ci institutul. Ei, am vrea ca această colaborare să fie mai rodnică, mai intensă și dacă o să le placă, cum știm noi să facem lucrurile, probabil că așa se va întâmpla, pentru că Institutul Acton are o expertiză extraordinară pe zona conservatoare. Are deja de 25 de ani de când există multe realizări, multe studii, școli de vară organizate, o bună reflectare într-o anumită parte a presei americane și o influență prin universitarii care colaborează la publicațiile Institutului și la cercetările acestuia, plus la alte proiecte ale Institutului. De aceea cred că am avea mult de învățat de la ei și avem și marele avantaj de a veni cu o experiență din afara Europei. O experiență care poate să îndrepte lucrurile mult mai ușor și poate fi mai credibilă. Aici e frecușul prea mare între națiuni, există o anumită concurență. Na, poate că e mai ușor să fie contestat un francez, de exemplu, decât un american, într-o chestiune în care se pune problema așa cum se pune în această carte. Vreau să mulțumesc, evident, în afară de mulțumirile pe care le-am adresat direct autorilor și reprezentantului Institutului Ectan, Dylan Paham, da, e cel care a editat varianta în limba engleză a cărții, lui Corneliu Berare și lui Mihail Neamțu, pentru că ne-au ajutat să obținem drepturile pentru traducerea și tipărirea cărții fără niciun fel de costuri. Vreau să mulțumesc în chip deosebit lui Paul Grigoriu pentru că... Paul Slaia Grigoriu, ca să fim exact. pentru că a tradus fără niciun fel de pretenții materiale această carte și a făcut-o foarte repede și foarte bine.
și închei prin a vă îndemna să o răsfoiți și dacă puteți să o și citiți, pentru că se citește foarte ușor, nu e un volum prea mare și e foarte bine scrisă. Acum, îl voi ruga pe Paul să spună și el câteva cuvinte, după aceea o să facem legătura.